faci? Sunt bine, mersi. Suntem în excursie cu clasa. Suntem în tabără. Dați aerul, faceți aerul, faceți ceva. Faceți ceva. Ne-am hotărât să facem un nou vlog de pe aici, cu ce se întâmplă. Nu aflăm dacă avem voie să postăm sau nu. Cursa încă nu știu, să înceapă vreo 2 zile, încă nu știm să avem o perspectivă. Încă nu știm nimic dacă o să înceapă, când o să înceapă. Suntem la un soi de ședință. Suc de morcov? Zi-mă cu gura tu! Stai mă că nu pot să le produc. Dar zi! Și participe. Am pornit într-o incursiune, nu știu unde vom ajunge. Va dura până 4 ore, aici avem ambiental. O să găsești soția imediat cu asta. Cam tristuțe aici. Ține bine. Asta e de șoară. Ăștia nu vor să ne ține ambiental, că pe cine ar zice. Și cam atât. Mergem undeva. Bagă mai nevoie până. Ne-am gândit pe aici de toată lumea că trebuie să ne dăm prea. Nu mai știu ecran în telefon. Să ne amintim ce s-a întâmplat la început. La început de cursă. A început cursa, zic eu deja, a început și noi nu știm. Dăm încă mai ce ciocolată de asta falsă și... Suntem în camera de hotel, tocmai am predat buletinele. Nu știu exact ce să fac, cred că ne fac niște copii, din câte am înțeles. Și ne-am pregătit bagajul, o să plecăm astăzi, mă rog, la noapte, la 4 dimineața. Trebuie să plecăm către o insulă, avem de mers cu autocarul, după care cu feribotul. Și am înțeles că de acolo să înceapă cursa. Finally! Mi-am pus coada de la Belner, la uscat, de geam. Care nu scris cu spântura careva. Ame! Cam așa arată acum camera de hotel. Ambalajele de la plasticurile. Am mai pus să ne mai învelim degeaba. Am împachetat aici în bagajul ăsta mare tot ceea ce o să ducem cu noi pentru prima etapă în ghiozdanul pe care nici măcar nu l-am primit până acum. Ținuta pentru prima zi, bocancii de la Joyous și pantaloni ăștia Army de la Guess, asta e pijamaua. Am aici o bustieră, am aici o prietenă bună, o echipă, avem valoare. Am uploadat un vlog pe YouTube, l-ați văzut deja. Ați comentat? Ați comentat. O punem pe Carmen să se filmeze mai mult în vlogul ăsta. O să fac eu un vlog singur, ăsta nu știți. Faci un vlog singur acum? Vreau să-l fac eu. No. Dacă vrei postezi și tu, dar o să-l fac eu. Acum face Carmen vlogul. Trebuie să mergeți să-mi ziceți mie. Perfectă, lumina de Raul Jichici, hai să vezi afară. Lumina de Raul Jichici. E superbă. Ce fain era să avem aparatul. Ce fain era să avem aparatul. Păcat că ne-am lăsat aparatul acasă și acum filmăm cu telefonul. Foarte fain, mă duc să fac niște cadre. Trebuie să facem sportul din mers, toate lucrurile. Să mă văd în oglinză. Woohoo! Drei Temple. Vii? Imediat. O să cu dacă vrei. Nu trebuie să fac părul și să câteva chestii. Poate vedeți, ne-am campat. Și Dumnezeu m-am și pătat deja cu culați. Super. Am uitat să-mi iau glow înapoi, dar niște scări nu strică, deja mi-e dor de scările de acasă. Avem aici câteva scăricele. Such a big deal! Carmen se dă cu șampon uscat și povestește cu voi pe YouTube, pentru că o să facem 2 vloguri separate până la urmă. N-am avut timp, sincer, să fiu din lipsă de timp. Am editat un singur vlog. Carmen nici n-a avut timp să registreze atât de mult, pentru că și-a făcut bagajul în ultima oră, după cum ați văzut. Hello!
Iată, manierele. Dacă mă fac o făcuță. Crezi tu? Da? Eu cred că treci de aici, ai look like a spaghetti. Smart. Vrei? Ești sigură? Eu nu vreau. Ea nu vrea dulciuri. Eu am noroc că ea nu mănâncă dulciuri deloc. Eu mănânc dulciuri non-stop. Toată lumea e pe aici, pe afară. Deocamdată stăm, nu avem nimic de făcut. E foarte cald și foarte mare umezeală. Deocamdată tot e bine. Și bere. Wow! Ne urmărit pe Asia Express pe contul de Instagram, pe Camera Crew Romania, nu știu cum am postat acolo în alta. Mamă, am alergat puțin. Uităm aici un spot să ne facem exercițiile. Să și filmăm pentru un episod de sport, dacă tot. Și focalizează în spatele meu. Așa. Începe seria de sport, o forță. Cu încălzirea! Așa. Încălzește-te cum vrei, că nu știm care cum se încălzește. Asta e primul episod de sport în care și Carmen. Woo! Eu mă încălzesc la picioare, că ăsta este exercițiul pe care îl fac cel mai frecvent. Picioare și fân. Da. S. Ar trebui să facem și... Eu aș fi făcut brațe, dar n-am... Noi nu putem, frate, să stăm în locul lui. Trebuie să lucrăm ceva. Furnici care pișcă. Capul meu. Nu știu nici mă pișcă, da, sunt roșii. Sunt peste tot. Am făcut mult. Pe mine în pula mea. Și doamne! Sunt furnici roșii peste tot. A trebuit să întrerupem acest chiar ai antrenament. multe. Da, multe și m-au pișcat foarte tare. Să-mi bag picioare. Ce faci, Carmen? În mijlocul drumului își face un selfie. So, Asia Express. Până acum, aici în Filipine, am avut parte de cele mai frumoase posuri. Că l-ați văzut și pe cel de pe avion la începutul vlogului. Și uitați-vă acum cât de frumos e cerul. Mergi într-o culoare înaltă, așa, super blândă. De albastru. De mov. Superb, absolut superb. If you only knew how easy it would be to show me how you feel. More than words is all you have to do to make it real. Then you wouldn't have to say that you love me. Ce mănâncă Da, aici? i-am mâncat, mă. Ceva... E ciolată de Alina, ce? Alina, n-ai ce acum? Acum am venit prea târziu. Zi mâncați! Poftă mare. Mersi. Ai berea ta, Cătălina? Wow!